Știi ce a scăpat în bomb? Ce este? Nu, ce scrie acolo? Și asta aici unde duci fără să fără soare în bărcă. Pune într-un genunchi. Bine, că nu te scapa de la bătălat. Că vine așa o viață, fac și eu unde. Nu se aude! E bonito! Vrei și tu? Eu te aprovece că te-ai scris jos. O cântă și de-a Dar nu te îmbrăca dacă-i fac fotografii. Nu cred că pleci. Te faci când vrei. E să fac. E strigate. Amar! Amar! Que se besen! Băi, dar ce de... Viva los novios!